Salutare, m-am bun și bine, m-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Asta e primul episod cu Rocket League. Și să vedem ce facem practic pe aici. Am aici un play online. Un 1v1. Facem un 1v1 asta de început. Să vedem ce și cum facem pe aici. Pe aici se. Frumos, frumos, elegant, se cum trebuie. Și hai să vedem cu cine ne bagă. Măr, l-am băgat. O să fiu cam paletă, că n-am mai jucat de mult. Cred că n-am mai jucat de o lună, și cam așa. O lună, doamne, mai mult, 2-3 luni. Așa că o să fiu cam profolog. Nu o să prea știu să mai... Bă, că nici băiatul nostru nu e prea strălucit, așa că nu e problema. Așa. Acolo frumos. Oh, n-am mers. Cât să fac, cât să fac. Să crezi tu. Beto, să crezi tu. Că tu la mine în poartă nu dai gol, da? Asta să fie înțeleasă cum vrei tu. Gol! N-are cum să dea cu mine, ia uite gol, uite, ia uite. Am pus-o pe poartă frumos. Pau! N-avea cum să scoată, mă. Ne dăm în spate. Am o țără în poartă. În poartă ai. Văd că bine. Nu e gol? Asta e gol. Da, mi-a dat mare gol. Vreau să fac poartă. Dar m-am prostit. Nu m-am prostit rău. Că uite. Hai că eu dăm acum. Eu dăm pe sleau la băiat. Iată, ăla e gol. Easy. Oh, n-a fost gol. Oh. A încercat. A încercat băiatul. A încercat doar. A ieșit. Oh, măț. Copiem pe fratele Dorian. Acum. Cam dat 3-1-1. Deci nu prea trebuie să-mi fac eu grezi. O să mă bat ăsta. Boosturi peste boosturi, luăm boosturi. Bombastic. Mamă, urât. Păi dai tu mine, mă. Păi m-a distrus tu pe mine, mă. Oh. Something is not okay. Ceva contaminat aici. La mijloc. Practic, teoretic. Ca era lung. Mulțumesc că profilul dumneavoastră să fie în voia ta. Nu comentez. Nu comentez. Se-a direct mare autogol. Aia se mai întâmplă. Se mai întâmplă și pe la case mari. Au. Slab vreau. Easy. Nu, n-a fost. Aia, dacă n-a mers, n-a mers. Mai încercăm. We try again.
practic. Teoretic, practic. Pe acolo. Am ține bustul. Ups, n-am mers. Tu nu faci scut astea la mine, da? Mai înțelegem. Să ne înțelegut ai. Acum. Facem în ăsta. Facem în ăsta. A dat omul de tai pe lângă. Da, și eu. Dar asta e partea lor. Hai, ăla-i, frumos, tată, frumos, a știut să mă las, n-am fost nesimțită, a fost cu obraz, n-am ce să zic. Facem o de-asta, bau, o-dai. Mie nu mai trebuie să mă chinui. Să ne importă pentru ultimul gol. Ăla-i. Mie nu mai trebuie să mă chinui. A, da, te-ai pe lângă om. Ai, că nu știi să faci, ai? Nu, că eu știi. Da, nu. A, da, tot gol. Hai. Hai să scriu un mesaj aici. Thank you. De-astea, easy. Calculează, mă, suntem la cap. Nu mai calculat a fost. Iată. Și acum să plecăm și noi cu stil, practic. Și acum coborăm. Oh. Level 31. Hai că făcut ceva. Vac. Nima. Nu-mi place. Ce nebună, frate, astea. Ok. Nu zice nimic. Ok. Na bine, băieți. Cam acesta a fost episodul. Ne vedem data viitoare cu un nou episod. La revedere.